Am revenit în direct, doamnelor și domnilor. Ați urmărit rubrica de sănătate orală cu specialiștii clinicii Beldent, din nou în platoul emisiunii, unde, alături de mine, a venit dr. George Natache, medic primar recuperare medicală, și vorbim despre artroză. O boală care afectează articulațiile, poate modifica forma oaselor, poate provoca inflamații, duce la durere, rigiditate și poate chiar pierderea mobilității. Nu sunt puțini cei care suferă de artroză, iar asta ne motivează să știm mai multe pentru a o preveni, dacă se poate. Bună seara, bine ați revenit! Bună seara, bine v-am regăsit! Putem preveni artroza sau pur și simplu este o bătălie care se termină? Deja pierdută. Deja pierdută, pierdută. Da, putem preveni artroza, însă ea este un fenomen degenerativ care afectează articulațiile cumva inevitabil. În trecut se considera că este o uzură a structurilor articulare, mai ales a cartilajului, dar se pare că nu e doar uzură, este și un context în care cam toate structurile se deteriorează, pornind de la uzura cartilajului. Cartilajul știm că funcționează ca un amortizor între cele două capete osoase care formează o articulație, dar alături de el, care se subțiază, dispare, începe ca suprafața osoasă să se deniveleze, apar depuneri, osteofite, ciocuri, se deformează articulația. Dacă se deformează și capsula și ligamentele care stabilizează articulația suferă, apar rupturi, se destabilizează musculatura care ar trebui să stabilizeze, să țină contentă această articulație și, nu în ultimul rând, pe dinăuntru articulațiilor avem sinovia, acel tapet interior care sintetizează și lichid, acid hialuronic, lichid sinovial în articulațiile mari, care se inflamează. Deci se cam strică tot într-o articulație, vorbind despre un proces degenerativ, artrozic, osteoartrită, osteoartroză, cum vrem noi să-i spunem, boală artrozică, versus boală inflamatorie cu evoluție cronică localizată la nivelul articulației și care are în spate un proces autoimun de producerea inflamației și vorbim de poliarteromatoidă spondilită anchilozantă. Deci asta e pe de o parte, pe de altă parte boală artrozică și toate se numesc artrite, afectează articulațiile și viața noastră. Nu sună bine deloc și mă gândeam cum știm că avem artroză și de când începe acest proces degenerativ. Iar ca să aflăm asta, spuneți-ne dacă facem noi ceva greșit sau care sunt persoanele direct vizate. Corect, există, să spunem, boala artrozică primară. Deci avem așa o încărcătură genetică ce ne expune riscului. Dar vin și cauzele secundare care nu sunt neapărat cauze, vorbim de factori de risc. Dacă ei sunt primordiali, atunci ei pot influența mersul unei boli artrozice care poate să apară de la vârstă tânără dacă noi practicăm activități sportive care nu sunt concordante cu vârsta, cu statusul nostru fizic, dacă avem kilograme în plus, dacă ne-am accidentat, din nefericire nu ține de vârstă orice accidentare, dacă avem articulații care sunt instabile. Există genul valg, genunchi nix sau o rotulă mai înalt situată sau displazică. Ne naștem cu mici defecte care se pun în valoare când ne apucă pe noi sportul fără să ținem cont de sfatul medicului. Adică vrem să alergăm la maratoane cu niște genunchi care au niște modificări sau cu un șold care a fost cu o displazie de șold când ne-am născut, când eram copii, sau niște glezne care susțin un corp mult prea greu sau un picior plat, sau un halus valgus, o deviație în valga degetului mare. Deci ne gândim că sunt niște modificări de configurație care pot predispune, precum o mașină care pleacă la drum cu roțile, cu cauciucurile neumflate, cu presiunea pneuri necorespunzătoare, neconcordantă. Sau nu s-a dezvoltat sistemul nostru osteoarticular, musculoscheletal și noi ne apucăm să facem sporturi în forță, cu greutate, alergăm, fără să facem, cum spuneam de fiecare dată, niște activități complementare, cum este notul, cum este pilates, cum este yoga, niște activități, niște exerciții fizice care ne ajută în a practica o activitate sportivă de performanță. Adică ați menționat maratoanele și mă gândesc poate la o persoană perfect sănătoasă, care nu are problemele pe care le-ați spus dumneavoastră, însă el aleargă pe o suprafață dură,
foarte des, foarte mult. Asta aleargă neantrenat, cum sună asta? Poate e și mai grăsuț, pentru că de-aia merge sau grăsuță, pentru care, deci are niște kilograme în plus, are un indice de masă corporală peste 25, peste 30, am definit supraponderalitatea și obezitatea și vrea să slăbească fix alergând la maraton. Nu e tocmai un lucru indicat, mai întâi, cum spun de fiecare dată, când vrei să supraîncarci niște articulații portante, cum spunem noi, șolduri, genunchi, glezne, nu te apuci de activități care le supraîncarcă. Dar cum putem afla? Apare durerea. Durerea articulară, indiferent de vârstă, dar uite, într-un context nefavorabil, poate și un diabet zaharat, care deteriorează micile artere, vase, care aduc sânge și ar primeni, ar reface structurile articulare. Sau hiper- sau dislipidemie, colesterolemie, tot așa metabolismul este deficitar, iar greutatea în exces, prezența țesutului grăsos, produce ce? Adipocite, inflamație, după cum bine știm în organism. Deci le avem pe toate acestea și noi trebuie să ținem cont de ele, pentru că la un moment dat apare durerea. Noi le-am ignorat. Durerea asta poate să fie de natură mecanică de cele mai multe ori, spre deosebire de cea inflamatorie din celelalte afecțiuni. Ce înseamnă mecanic? Mă doare când fac o activitate fizică, gospodărească, o activitate zilnică. Pe durata ei, mă doare la finalul ei sau mă doare la sfârșitul zilei. Deci articulația aceea a suferit și a acumulat suferință către finalul zilei și se manifestă într-un fel dureros. Nu doare când stau în pat sau nu mă mișc. Aceea este durerea inflamatorie. Deci așa facem diferența. Exact, exact. Apoi pot să am o redoare matinală, adică mă trezesc și parcă nu mă mișcă lumea. Ce nu se trezește dimineața și parcă nu îi se mișcă articulațiile ușor. Adică avem o dificultate, se numește redoare articulară matinală sau când stăm foarte mult în așezat sau într-o anumită poziție, în canapea, întinși, în fotoliu. Când ne ridicăm o facem cu dificultate pentru că parcă nu ne putem mișca cum trebuie. Evident că am un sfat că înainte de a face lucrurile astea putem să facem 2-3 mișcări din articulație liber. Nu întindem genunchiul, piciorul sau îl aducem la loc când stăm pe scaun și de 2-3 ori flexie, extensie și până ne ridicăm. Nu trebuie neapărat, sau din pat la fel. Încercăm să facem un stretching, ne întindem ca pisicile dimineața sau facem câteva mobilizări de articulații. Deci astea ar fi alt semn, redoarea aceasta, când stai într-o poziție, când păstrezi mult timp o anumită poziție sau dimineața. Apoi poate să fie fragmente. Multă lume și tineri vin, părinții vin cu copiii că au niște sunete articulare, cracmente. Alea poate să fie și dureri, neapărat dureri, cracmente sau sunete de creștere. Să spunem că nu cresc toate structurile în același timp, masa musculară nu s-a dezvoltat și tu auzi ce se întâmplă în articulație. Dar aceste cracmente sau sunete precum nisipul în urechi, pentru că artroza, boala artrozică, nu se dezvoltă numai la nivelul articulațiilor membrelor inferioare sau la nivelul articulațiilor degetelor, ceea ce ne deranjează pe noi, doamnele, pentru că se și deformează datorită apariției acelor osteofite. Dar se dezvoltă și la nivelul coloanei vertebrale, se numește spondiloza, de care tot vorbeam. Și atunci când miști capul, auzi niște sunete, niște cracmente, niște pocnituri sau ca niște zgârieturi. Ei bine, sunt țesuturile care nu sunt foarte compliante la mișcare, dar poate să fie și depuneri calcice, deci aceste mici osteofite la nivelul corpurilor vertebrale și discurile să sufere, intervertebrale. Și atunci te doare spatele și ai o mulțime de probleme și nu ai neapărat o hernie de disc, aceea pe care o cunoaștem noi, într-un context poate și traumatic, dar aceste modificări degenerative care duc la dureri. Dureri de ceafă, de umeri, de brațe, cum știm noi de obicei, intercostale de-a lungul piciorului. Deci sunt cracmentele. Apoi nu mai ești la fel de mobil. Mă rog, nu toată lumea să facă șpagatul astăzi, dar nu mai ești mobil. Deci una că ești ruginit și doi că nu faci mișcarea pe toată amplitudinea ei. Și plus că, deci pe lângă acele și sunete care le poți auzi, se deformează. Și nu e tocmai frumos. Și din când în când se și inflamează. Genunchii se inflamează și cresc în volum și devin sensibili. Atunci când palpezi, când pui mâna pe lângă articulațiile inflamate, ele sunt și dureroase, sensibile. Iar mușchii ce fac? În contextul ăsta, când te doare undeva ceva în corp, mușchii nu mai promovează sau organismul nu mai promovează mișcarea în zona aia și mușchii se depreciază.
Și iată cum se închide un cerc vicios. Mușchii depreciază, articulația suferă, nu mai este contenționată, înșurubată, cum zic eu, de mușchii care ar trebui să o susțină și artroza avansează. Foarte bună întrebarea. Cum știi că ai artroză, de fapt? Pentru că se pare, studiile arată că dacă noi am face întâmplător, radiografii sau remene pentru altceva, constatăm că avem și artroze, dar nu ne doare. Deci nu întotdeauna această degradare, degenerare se manifestă prin suferințe, cum spunem noi, clinice sau prin semne, de simptome și semne, astfel încât să dea de știre. Și ajungem la un moment dat când trecem de toate etapele și se decompensează și constatăm niște modificări care artroza este ireversibilă. Sunt ireversibile. Ați spus tot cuvântul ăsta și asta voiam să vă întreb, dacă vedeți picior de pacient care are semne la debut. Bănuiesc că nu vine toată lumea la medic odată ce simte așa o ușoară durere seara sau dimineața. Toată lumea spune că e vârsta, e normal să ne simțim așa. Suntem obosiți și așa mai departe. Avem noi diagnosticul nostru. Bineînțeles că nimeni nu vine la medic la primul semn sau la primul deranjament, la prima durere sau la primul cracment. Ajung la medic atunci când lucrurile sunt ceva mai serioase, când trebuie să stăpânești o durere și atunci trebuie să știi ce să-i oferi, un antialgic, să nu-l mai doar un antiinflamator, pentru că și artroza funcționează sau evoluează printr-o inflamație care se produce și care degradează și ea. Și antiinflamatoarele sunt steroidiene, nesteroidiene, sunt formă de topice locale, acele geluri, creme pe care le putem aplica în dreptul articulației dureroase, sau sunt comprimate, sau sunt plasturi, sau sunt geluri care se pot aplica și la nivelul articulațiilor, dar și la nivelul mușchilor care suferă în jurul articulațiilor și, în ultimul rând, putem avea de-a face cu soluții care se injectează. Deci fie steroizi sau nesteroizi injectați în articulație, sau combinații de plante care sunt certificate și care pot fi introduse în articulație împotriva durerii și pentru a regenera structurile articulare degradate, dar mai este acum o modă cu aceste produse biologice, adică cu sângele propriu, care este reintrodus, PRP, plasma cu trombocite care sunt centrifugate și eliberează factori de creștere, și Sanachin, care are și elemente citochine plasmatice, și mai este acidul hialuronic, pentru că sunt etape în evoluția artrozei, exact cum întrebați, etape pe care le identificăm și spun imediat cum, și pentru fiecare etapă, dar și pentru ce simptome are pacientul respectiv, că v-am spus, nu toată lumea are suferință, avem un remediu. Dacă medicamentele își fac efect, atunci poți să-l asiști persoana respectivă, ca să nu zic neapărat pacient, cu niște suplimente. Glucozamină, condroitin, acid hialuronic, colagen, care și ele au un scop prin comprimate, pulbere în plicuri, Dar lichid. apropo de asta, colagenul, că e un subiect așa de dorit, parcă de toată lumea întreabă, oare la vârsta asta ar trebui să iau și eu ceva colagen? Face parte din arsenalul de prevenție? Corect, terapeutic. Da, din arsenalul de prevenție ar putea să facă atunci când ai o problemă articulară și până când îți stabilizezi articulația. Deci ai acele mici deformații, congenitale, să le spunem. Din start ai niște probleme, ești, să spunem, supraponderal, dar acum vezi ce mănânci astfel încât să aduci proteine, pentru că mai bine aduci o alimentație corectă. Deci, apropo de stilul de viață, nu trebuie să ajungi la suplimente. Poți să mănânci divers, diversificat, deci nu mai zic că numai proteină de origine animală sau vegetală, tot ce îți place ție, dar cu atenție astfel încât să aduci organismului între 1 gram, 2 grame de proteină pe kilogram corp zilnic, ca să-și poată reface structurile. Și
atunci poți să te gândești că poți să-i dai și colagen persoanei respective și de ce nu. Eu le dau dacă există un context, astfel încât să ajute organismul să se ajute. Dar pe lângă toate acestea, ce le dau eu? Exercițiu fizic, cât cuprinde. Ce nu ne place, adică. Da. Păi, altfel, cum să stabilizezi articulația? Cum să o ajuți să se miște bine? Cum să o asiști? Cum să fii alături de ea dacă nu crești masă musculară? Și exercițiile fizice, repet, că sunt foarte bune pentru boala artrozică, sunt cele cardio sau aerobe, care îți cresc condiția fizică, fitnessul cardiovascular, care pun inima la lucru, respirațiile sunt accelerate și accentuate și atunci se oxigenează și ajung prin circulația care este accelerată și nutrimentele. Unde? În zona articulației, nu spun neapărat că la nivel intraarticular, dar de unde se hrănesc toate aceste structuri. Deci e foarte bine să faci exercițiu aerobic pentru că este un medicament în sine, nu numai că îți oferă stabilitate, deci cardio, apoi cele 150 de minute efectuate săptămânal, exerciții în forță, cu rezistență la sala de fitness, cu echipamente, pentru că îți crește și rezistența la efort, forța, puterea, stabilitatea, care este utilă pentru că artroza o facem noi de la orice vârstă, indiferent de condițiile sau factorii de risc pe care îi prezentăm. Dar de cele mai multe ori apare la peste 55 de ani. La noi, doamnele, vrem, nu vrem, noi facem frecvent sau frecvența e mai mare de apariția artrozei la noi, doamnele, și atunci este foarte bine să nu cazi, să nu faci vreo fractură, de să fii stabil. Apoi e stretching-ul de care spuneam, să te întinzi, crește flexibilitatea articulară pe care o pierzi dacă se instalează degradarea artrozică și, în ultimul rând, echilibru. Să-ți ții echilibru, să ai coordonare, control. Deci toate cele 4 tipuri de exerciții, le-am trecut în revistă, sunt utile în boala artrozică pentru că ne ajută să stabilizăm articulația, să o protejăm de degradări ulterioare. Și putem face sport, putem avea o scădere ponderală în timpul nostru, în tempoul nostru. Și nu numai pentru boala artrozică. Putem gestiona alte boli. Exact. Apare degradarea artrozică, apare în contextul psoriazisului, în contextul gutei. Se degradează și articulațiile într-un context, în diabetul zaharat, cum spuneam. Deci există contexte pe care le poți gestiona prin mișcare, mișcarea fiind indicată și în aceste boli. Pe lângă mișcare, proceduri fizical-kinetice. Adică kinetoterapie fiind programul care ți este ție adaptat, programul de gimnastică, de exercițiu fizic adaptat stadiului în care te prezinți la medic. Nu vine să cred că timpul a expirat, dar vă mai dau 30 de secunde sau până într-un minut în care să le spuneți și oamenilor care chiar se confruntă cu artroza în momentul de față și au crizele acelea de durere. Ce pot face în momentul acela de criză, plină criză? Evident, ca să-și ia un antiinflamator, un plasture, să se gândească că pot să un bazin cu apă, dar în plină criză nu te avantajează lucrul acesta, poți folosi orteză ca să susții articulația. Orteza adaptată fiecărei articulații, poți să pui niște benzi elastice care să-ți protejeze articulația, niște benzi kineziologice și, în perspectivă, să nu uităm că putem merge și la stațiuni balneare pentru boala artrozică. Se pare că este un subiect inepuizabil. Pentru că, fiind o boală care merge înainte, evoluează, nu vrem să ajungem la artroplastii, adică la înlocuirea articulației care are artroză ireversibilă. Nu vrem, ați dat atâtea soluții încât... Ne schimbăm stilul de viață și încercăm să gestionăm cât de cât durerea și inflamația. Și o să vă chem cât pot eu de des ca să amintiți lucrul acesta, pentru că e nevoie de cineva care să ne trezească și nouă conștiința și conștiența faptului că prevenția este cea mai bună. Și mișcarea este cea mai bună înainte de toate. Mișcarea, cum spun eu, și mâncarea. Mulțumesc foarte mult și vă mai aștept în emisiune. Mulțumesc din suflet. Doamnelor, domnilor, cu noi a fost dr. Georgiana Tache, medic primar recuperare medicală. Atât pentru astăzi, sper că v-am fost de folos și sper să treceți de la informație la fapte. Vă dau întâlnire mâine la aceeași oră. Nu uitați, până atunci, îngrijorați-vă mai puțin și îngrijiți-vă mai mult de sănătate. Pe mâine!